ziua, dragii mei, și bine v-am regăsit la o nouă ediție a emisiunii Despre Oameni by Exprim. Eu sunt Bianca Ciocotișan, iar astăzi sunt din nou gazda dumneavoastră. Pentru că ne aflăm în luna iubirii și pentru că ne desparte foarte puțin timp până la sărbătoarea dedicată femeilor, ne-am gândit ca în edițiile ce urmează să dedicăm o serie de emisiuni doamnelor din asigurări și nu numai. Așadar, începem seria noastră de ediții speciale cu Miruna Vasile, owner de Lash Lounge, pe care o am alături de mine. Bună ziua, Miruna, și bine te-am găsit! Bine ați venit! Mă bucur că sunteți aici în această zi la noi în salon. Și noi ne bucurăm pentru faptul că ai acceptat invitația noastră și pentru faptul că ne-ai primit într-un mediu atât de frumos și de confortabil. Mă bucur că vă place! Pentru cei care nu te cunosc, aș vrea să te întreb, cum te autodescrie? O mămică iubitoare, o soție devotată și o femeie care a reușit să pună familia pe primul loc în fața carierei, după mulți ani, într-adevăr, de dubii, să spun așa. În acest moment trăiesc, cred că, cea mai frumoasă perioadă a vârstei a vieții mele, și anume cea de a fi antreprenoare și de a lăsa în spate stresul asigurărilor, să spun așa. Da, pentru cei care nu știu, tu ai avut și o carieră în asigurări, așa că o să discutăm puțin și despre asta, pentru că mie mi se pare ceva foarte interesant și vom dezbate puțin și vom vedea cum ai trecut de la asigurări la industria asta de beauty. Până atunci vreau să te întreb cum a fost copilăria ta, să ne întoarcem așa puțin în puțin timp. În trecut. Am avut o copilărie de vis, să spun așa, cu doi părinți iubitori, cu o soră foarte, foarte atentă și mai mare, logic, m-a ajutat foarte mult. Și am avut copilăria aceea cu copiii de la bloc, cu joaca în fața blocului. Cred că acele copilării pe care, din păcate, copiii noștri acum nu le mai au. Am avut tot confortul și asta m-a ajutat să mă transform într-un om sănătos și cu principii foarte bine determinate. Ce să spun, scheletul meu a fost unul bun încă de la început. Ce doreai să devii când erai mică? Te-ai gândit la o profesie anume? Da, vroiam să fiu stoardeză. Inițial, da, mi se părea că, și să știi, care are legătură și cu viața mea de acum. Îmi doream foarte mult să călătoresc încă de mică și știu că mă uitam la avioane, așa, cât de rar le vedeam la vremea respectivă, și spuneam mereu, vreau să fiu acolo, vreau să descopăr lumea. Fapt care a culminat cu această viață de acum, unde călătorim foarte des, și visul de stoardeză s-a dus instant, pentru că ulterior am aflat că stoardeza înseamnă doar o chelneriță în aer. Și atunci am zis, nu-mi doresc lucrul ăsta. Te-ai gândit că nu e pentru tine. Exact. Am vrut să fiu sincer o femeie de afaceri, am vrut să conduc, am vrut să fiu manager. Ceea ce m-a și dus în educația de după, în alegerile pe care le-am făcut cu studiile și cu profesia. Și dacă tot ne-ai despre studii și despre alegerile în această etapă, cum a fost? După școala generală, după liceu, ce... Am cochetat în școala generală puțin cu artele plastice, cu tonița. Am și acest hobby extra de design interioare și de pictură, foarte mult mă atrage. Însă, la vremea respectivă, era o școală destul de costisitoare, iar bugetul familiei nu mi-a permis să continui școala la tonița, fapt pentru care m-am dus către ceva mai pașnic, mai normal, unde am mers la studii economice. Și cum valul era de a fi toată lumea economistă, am parcurs și eu această etapă și am mers după val. Logic, am mers după aceea la Academia de Studii Economice, unde, într-adevăr, am ales specializarea de management și am și devenit ulterior manager în câțiva ani mai târziu. Culminat totul cu masteratul în relații internaționale și de acolo am început pe frontul muncii. Și cum ai ajuns în asigurări? Care a fost primul tău contact cu această industrie? Hai să vă spun mai întâi de primul meu job. La 16 ani, prin educația pe care ne-a oferit-o părinții noștri, mie și surorii mele, am considerat că trebuie să avem banii noștri. Nu trebuia să așteptăm la părinți să ne dea, nu știu, 5 lei. Să vă pună totul pe tavă. Exact. N-a fost. Trebuia să vă descurcați de unele singure. Corect. Cred că așa am fost crescuți cam toți din generația respectivă. Sper să reușesc și eu cu copilul nostru să-i fac aceeași... Exact. Și am început să plimb câinii vecinilor. Primul meu job la 16 ani a fost acela de a plimba câinii și făceam bani frumoși din chestia asta, mai ales că făceam ceva ce îmi place. Timp de 2 ani, până la vârsta în care am putut să intru efectiv legal pe contractul de muncă, am plimbat toți căței de pe zona în care stăteam și eram foarte fericită. Vă știați cu toții, și căței, da, și vecinii. Exact, vecinii erau oameni foarte
ocupați cu jobul, erau manageri și ei de profesie și timpul nu le permitea să aibă grijă de acei cățeluși pe care nu știu de ce oare și i-au luat, dar a trebuit să-i plimb. Eu m-am bucurat de lucrul ăsta și am învățat ce înseamnă să gestionez puțin bănuții, pe care chiar îi dădeam și mamei mele când vedeam că am prea mulți. Deci mi se părea deja că face bani. Lucrurile merg prea bine, afacerile. Exact. Și, era un fel de investiție, probabil. Mama ta era banca da, ta unde, exact, unde depozitam, da. După care am căutat, am început facultatea și spre deosebire de colegii mei care au avut un lux în a fi susținut financiar de familie pentru acea facultate, eu a trebuit să mă descurc să o achit. Și am ales ceva ce costa destul de mult, cu o specializare puțin mai scumpă, nu am putut să stau la buget pentru că nu mi-am dorit ce accesasem eu la buget și hai să căutăm bani pentru taxă. Părinții mi-au spus, este facultativă alegerea ta, deci trebuie să ți-o susții. Și adică să încă mi-au dat, da, mi-au dat o lecție încă din momentul acela. Și atunci am căutat să mă angajez. M-am confruntat exact cu problema pe care o găsesc acum toți tinerii din ziua de astăzi, cea lipsei de experiență. Fapt care m-a modelat un pic ca și manager pe viitor, pentru că am primit foarte multe refuzuri. Ești prea mică, nu ai experiență, nu poți să te angajezi. Dar eu eram la exact prima vârstă de a începe jobul, la 18 ani, când îmi doream foarte tare să lucrez, să-mi arăt aptitudinile. Exact. Și după multe interviuri nereușite, am reușit să găsesc un domn căruia și acum îi rămân datoare, care m-a angajat în firma lui de IT, o firmă mică românească, assistant manager. Și acolo cred că am învățat cam tot ce se întâmplă într-o firmă, de la a face facturi, de la a vorbi cu clienții, de la a gestiona niște bani, de a tot, până și depanări de internet făceam. Deci am fost un multitasking acolo. Ai trecut prin toate etapele unei companii, lucru care te-a ajutat foarte mult. Deci 4 ani de zile am reușit, logic, pe un salariu cel mai mic posibil, dar nu doream salariu. Deci eu n-am venit cu pretenția de a avea bani mulți, îmi doream să am experiență și cartea mea de muncă să funcționeze. Și totodată flexibilitatea să poți să continui studiile și să-ți plătești facultatea. Corect. Și vroiam ca după 4 ani să mă duc la cineva la un interviu, la o firmă foarte serioasă, care să vadă, băi, asta am muncit. Asta e experiență. Exact, nu mai poate să-mi spună nimeni că nu mai am experiență. Ceea ce s-a și întâmplat, pentru că undeva pe la 21-22 de ani am făcut câteva vizite surorii mele, care, culmea, tot în asigurări, noi suntem o familie de oameni de asigurări, să zic așa, și mergeam la ea de drag să o văd, pentru că se măritase, nu mai era acasă la mine și trebuia să fac cumva să o prind în timpul ei, să mai împotolesc dorul. Și mergeam în sucursala la ei în fiecare săptămână, moment în care m-a zărit șeful ei și a spus, măi, tu n-ai vrea să muncești aici, că îmi pare că ai ceva. Omul acela din câteva vizite mi-a depistat skill-ul, să zic așa. Și vizitele respective nu erau cu el, nu erau interacțiunile cu el, erau interacțiunile cu surorile tale, doar te-a remarcat. Exact, m-a remarcat și atunci mi-a propus un job. După multe teste, că este vorba de Allianz Siriac, acolo am avut prima ocazie de a intra în asigurări, am avut foarte multe teste psihologice și de toate felurile, mi-au plăcut foarte mult, le-am trecut cu brio, iar în câteva luni de zile am devenit un inspector de bază la ei și am stat acolo 5 ani de zile. Foarte bună școală, școala vieții, pot să o spun așa, am progresat foarte mult, dar mi-am dat seama după 5 ani de zile că nu pot să rămân ca și inspector toată viața, adică pretențiile mele au fost de progresare, de promovare. Drept pentru care am început să-mi schimb joburile și am trecut dintr-o companie de asigurări într-alta. Am un minim de stat de 3 ani de zile în fiecare companie. Nu mi-a plăcut niciodată să dau bir cu fugiții după câteva luni. Și pentru a progresa am trecut la compania Astra Asigurări, unde am primit postul de director de agenție, deoarece Alianța nu a putut să-mi dea ocazia de a progresa. Adică, într-o discuție chiar cu superiorul meu, i-am explicat că îmi doresc să am ceva mai mult decât o funcție de inspector și mi-au spus că locurile sunt date și că acolo pot să stau ani buni, că nu o să mai mă mut din poziția aia. Însă partea bună a fost că măcar ai reușit să te dezvolți și să crești atât de mult încât să poți să mergi pe o poziție mai bună în altă companie. Da, sunt recunoscătoare Alianțului pentru toate trainingurile care ni le-au dat și pentru faptul că ce am învățat în facultate s-a adaptat foarte bine pe ceea ce am făcut în viitor. La Astra a fost iar o activitate superbă pentru că am trecut direct în directorat, să zic așa, aveam echipe de coordonat, aveam oameni pe care trebuia să-i formez eu la rândul meu. 3 ani de zile a fost minunat până când, din cauza pieței și anumite probleme pe care toți le știm, din păcate sau din fericire, a trebuit să-mi schimb locul și am avansat, să spun așa, într-o carieră pe director de sucursală, poziția următoare, la Carpatica Asigurări. Acolo iar am stat până când s-a scufundat corabia.
Pentru că nu plec. De obicei eu nu plec pentru că tot timpul când ajung într-un loc nou, echipa mi-a aduc după mine, am avut tot timpul un nucleu așa în jurul meu și am funcționat împreună în echipă încă din prima secundă. Iar Carpatica la fel, iar s-a scufundat corabia, ce să facem, să mergem mai departe. Și ultimul job al meu a fost la City Insurance, unde am stat tot 3 ani de zile, dar pe funcția de director zonal. Mult mai multe responsabilități, mult mai multe persoane de coordonat, mult mai multe cifre de urmărit și total alte sarcini, complet diferite. Dar a fost o experiență minunată care m-a format ca om și m-a adus până în ultima secundă acolo unde mi-am dorit toată viața. Am fost lider. Asta mi s-a părut cel mai interesant. Nu trebuie să fii manager, trebuie să înveți să fii lider. Iar asigurările pe mine asta m-au învățat. Să devin un lider și în familie, și în viața personală, și peste tot pe unde trec. Și care este diferența din punctul tău de vedere între un manager și un lider? Liderul trebuie să conducă prin exemplu personal și să facă lucrurile să vină de la sine. Managerul este doar un om care face niște sarcini bine date de la început și de când le execută. Din punctul meu de vedere, oricine poate fi manager. Dar lider sunt doar acei oameni care poate chiar se nasc cu această aptitudine. Și după această experiență din asigurări, cum ai reușit să devii propriul angajat, lider? Am părăsit City, să spun așa, datorită unui eveniment foarte important din viața mea, acela de a deveni mamă. Și fiica mea mi-a deschis ochii, să spun drept. Munca de asigurări pe mine mă ținea într-un flux continuu de muncă, de birou și cam atât. Din păcate, viața personală nu prea mai există din punctul meu de vedere în momentul în care intri și te dedici 100% pieții de asigurări. Venirea copilului pe lume m-a făcut să iau o decizie. În primul rând a trebuit să stau acasă cu copilul în acel concediu bine știut de toată lumea, timp în care creierul meu a avut timp să-și dea un refresh. Da. Exact. Mintea unei femei gravide tot timpul aduce niște idei foarte mărețe. Și foarte inovative. Așa. Exact, exact. Și uitându-mă la copil, mi-am dat seama că nu vreau să pierd un moment din viața ei și că am decis. Ăsta e stop. A fost o decizie foarte grea pentru mine, pentru că a fost ceva ce credeam eu că mă definește ca om. Dar punând în balanță viața de familie, apropo de ce spuneam, acum cariera nu mai este atât de importantă pentru mine, ci viața de familie, am cântărit foarte bine și am ales copilul și soțul. Și din momentul acela a trebuit să gândesc, ok, stau 2 ani cu copilul acasă, dar după aceea trebuie să muncesc. Trebuie să revin la program, trebuie să revin la... Deci nu mă văd ca fiind acea femeie care să stea acasă, să aibă doar crescutul copiilor ca și sarcină. Și a apărut o poveste foarte amuzantă, eu consumatoare de beauty, salonul la care mă făceam tot timpul, s-a mutat locația undeva foarte departe, foarte greu de ajuns. Și într-o nervă, așa să spun, stând cu soțul meu de vorbă, zic, știi ce, eu am deschis salon. La care el, bine, deschide salon, hai să vedem cum facem. Spațiul îl aveam, totul era ok. Am zis, păi da, hai să vedem, te descurci, cum este, care e treaba. Și în momentul ăla am venit cu o putere și am zis, păi dacă eu am reușit atâția ani în asigurări să conduc echipe și să învăț un om să vândă un RCA, că până la urmă cam asta s-a întâmplat, cred că pot să fac și partea de beauty. Și de aici a pornit visul de Lash Lounge. Oamenii de aici care au sosit împreună cu mine sunt foști corporatiști, oameni ca mine, cu experiențe mai puțin plăcute sau neplăcute, să spunem așa. V-ați refugiat cu toții într-un spațiu al vostru. S-au făcut niște reconversii incredibile, profesionale aici. Oameni ca și mine s-au decis să facă hair, make-up, gene, nu știu, diverse. Și ciudat este că le-a și ieșit, adică am avut o constelație foarte mare deasupra capului care m-a ajutat să fie momentul potrivit pentru toți, ori gândirea mea de a lua oameni care nu au avut experiență în domeniu și de a crea ceva frumos cu ei a dat roade. Pentru că am venit toți de la zero în această clădire, în această încăpere și ne-am pus niște vise pe hârtie. După care ele au ieșit. Într-un an de zile visele astea au prins viață, iar The Lash Lounge a devenit oaza noastră alături de familia noastră, ne-a mărit echipa, suntem acum 10 omuleți, lucrurile au evoluat foarte frumos.
Și reușiți să vă închegați în fiecare zi, fiecare experiență vă încarcă cu ceva nou și ceva frumos, exact. Și cu siguranță asta vă încheagă pe mai departe, exact, pentru toate experiențele. Da, iar ce am învățat în partea de asigurări, în școala vieții, să spun așa, m-a ajutat să pun în practică în salon. Recomand tuturor, nu știu, aș vrea și copilul meu să învețe un pic în școala asigurărilor pentru viitor, pentru că pe mine m-a modelat ca și om. Recunosc că n-aș fi știut să țin acest business dacă nu aveam instrumentele învățate în asigurări. De la ședințele săptămânale cu angajații, care într-un salon nimeni nu le face. Eu am venit și am pus pe listă, eu vreau să am ședințe cu voi, vreau să vă văd, vreau să știu că sunteți bine, comunicare, bonusare, lucruri care nu se fac. În alte salone sunt așa... Fiecare e de capul lui, tunzi, nu tunzi, iese bine, rezolv, nu rezolv. Șefa țipă, urlă, se taie aia, se... Nu, aici totul a fost o comunicare de la zero și am pus o mică companie de asigurări în cadrul unui salon. Ceea ce a ieșit minunat și rezultatele au ieșit mult mai repede după un an de zile cu oameni care nu au avut experiență. Adică n-au avut clienți, despre asta vorbesc. Portofolii zero, dar prin învățarea pe care le-am adus-o, prin educația asta față de client, au reușit să câștige foarte mult. Și eu automat cu ei. Asta e foarte bine. Spune-ne acum, Miruna, ce fel de hobby-uri ai? Ce-ți place să faci? Să călătoresc. Deci călătoriile pentru mine și pentru soțul meu, chiar și pentru cea mică, sunt un adevărat hobby și dorim să explorăm continente, oceane albastre, insule părăsite, orice lucru. Noi avem targetul acesta de a face minim 5-6 călătorii pe an. Și reușiți să le faceți să vă... Depășim. Depășim. Alt avantaj de a fi antreprenor. Nu mai depinzi de un concediu, nu mai depinzi de un șef care îți dă voie să faci un lucru. Efectiv, te-ai decis, ai făcut-o și ai plecat. Însă nu trebuie să dedici mai mult, să poți să zici, nu știu, probabil sunt antreprenori care zic că le e mai greu în momentul în care sunt cu propria afacere și să-și gestioneze proprii bani decât pe ai altora. Depinde foarte mult de cum ești construit. Într-adevăr, am văzut și cunosc în salon aici oameni care pot să mă înlocuiască ca și manager când sunt plecată și alții care nu, au limitele lor. Cred că depinde de cum ne-am născut în chestia asta. Trebuie să-ți faci o analiză foarte bună înainte de a-ți deschide un business, pentru că dacă nu știi să transmiți mai departe niște informații, niște reguli, niște nu știu, principii, nu o să poți să pleci niciodată din locația în care ți-ai construit-o. Eu, în schimb, aici am niște oameni de bază pe care i-am creat exact după identitatea mea și atunci eu când am plecat, lucrurile la mine se întâmplă ca și cum eu aș fi aici. Și continua comunicare cu ei, chiar dacă eu mă aflu pe o insulă pustie, WhatsApp-ul și internetul și tot ce se întâmplă în ziua de astăzi ne ajută să putem vorbi. Eu îi sunt pe FaceTime, când mi-e dor de ele, stau și le trimit o filmare, ele îmi trimit mie din salon, adică lucrurile sunt foarte frumoase dacă știi să ai oamenii potriviți lângă tine. Melodia de pe fundal mă face să mă gândesc ce fel de muzică ai ascultat tu în timpul tău liber. Recunosc că ascult foarte mult Buena Vista Social Club. Asta este și din cauza salonului, pentru că de multe ori dimineața pornim cu ceva mai lent și ne-am obișnuit cu acest ritual. Jazz-ul îmi place la nebunie. Iar mai nou, cadoul meu de Crăciun de anul acesta, am primit un megafon foarte, foarte drăguț, iar vinilurile cu Elvis Presley sunt favoritele mele de atunci. Dacă, hai să ne imaginăm că, de exemplu, ai fi un supererou, nu știu, poate din benzile desenate, Marvel, să zicem. Ce supererou ai vrea să fii și ce superputere ai avea? Sincer, aș vrea, de fapt, cred că am deja o superputere, împac oamenii. Am o superputere, imediat sesizez o problemă și o repar. Dar nu mă întreb acum, doar privind oamenii când intră pe ușa aia și nu numai aici în viața mea, știi, de familie. Că proastă, știi că ceva, știu că s-a întâmplat ceva și nu-i las să explodeze, ci îi împac. Sau simt când doi oameni s-au certat și fac tot posibilul ca să-i împac. Cred că asta e superputerea mea, de a fi împăciitoare. Miruna, ce obiect ai tot timpul la tine și care te reprezintă? Pentru că noi femeile avem tot timpul câte un obiect în geantă sau poate chiar mai multe care ne îngreunează poșeta, așa că vreau să te întreb care este obiectul tău favorit. Am două, să spun așa. De când am primit inelul de la soțul meu, este singurul element care nu-l dau jos nici când. Indiferent de ce se întâmplă. Indiferent, da, indiferent. Chiar și la masaj, deși mă roagă toată lumea, dă-l jos, nu. Exclus. Unde l-a așezat, acolo rămâne. Exact, da. Iar alt element care îl port încă de când, chiar de când mi-am cunoscut actualul soț, este poza cu toți copiii. Mai întâi a fost poza cu copiii lui, copiii noștri care acum sunt ai noștri de fapt, și acum avem o poză cu toată familia. Acea poză niciodată nu-mi dispare, o am cu mine în portofel și o țin. O ai tot timpul cu tine. Exact.
Adică nu doar cu ai pe un birou sau pe undeva, no, e cu tine, no, no, în portofel. Se pare asta cu expusul pe birou. Bine, eu n-am un birou efectiv. Aici în salon este biroul tuturor. Orice locșor este biroul tău. Dacă observați și probabil că o să ați văzut, am poze aici în salon cu toți angajații. Noi facem foarte multe shooting-uri, ne place foarte mult să expunem poze cu noi în cadrul familial, distrându-ne, nu știu, la Crăciun. Avem tot felul de tematici pe care noi le adoptăm în salon. Dar cu familia nu. Mi se pare că e prea intim. Poza aceea care o am cu mine când sunt plecată și departe de fica mea, mă uit la ea. Ea are aceeași tehnică ca și mine. La grădiniță, de exemplu, s-au solicitat poze cu familia și ea sărăcuța stă tot timpul când e dor de mami și cere poza. Deci cred că este o chestie din familia noastră cu a purta o poză la noi. Care este wishlist-ul tău pentru 2020? Deși încă suntem la început de an și au trecut două luni și aproape două luni, poți să ne spui care sunt planurile pentru acest an? Să zicem și pe plan personal și pe plan profesional. Orice manager își creează wishlist-ul și ceea ce dorește să facă la începutul anului. Deja am și eu foarte bine scris în minte, dar și pe hârtie acest lucru. Iar pentru salon ne dorim foarte mult anul acesta să deschidem Academia de Cursuri de Lash Lounge Academy. O academie unde doriți să faceți ce? Vom dori să ajutați pe cei la început de drum? Să creăm posturi de muncă, efectiv. Observ în orice domeniu, nu numai aici, discutând și cu cei din asigurări, oamenii din ziua de astăzi nu mai doresc să muncească sau nu mai sunt informați în direcția asta. Nu știu, eu la 18 ani îmi doream să fiu angajată imediat. Copiii de la 18 ani din ziua de astăzi nu mai doresc lucrul ăsta. Doresc să stea pe banii lui mami și lui tati până ei să oferă un salariu foarte mare. Ne mai dorim acea experiență de care îți spuneam la începutul interviului. Sincer, doresc să creez posturi de muncă, doresc să aduc pasiunea către tinerii din ziua de astăzi și, de ce nu, pe cei care îi găsesc foarte buni să-i încadrez în post aici, în salonul meu. Și atunci creez și posturi de muncă, dar și formez meserii. Și cum v-ați gândit să-i căutați? Pentru că mă gândesc că trebuie să faceți voi primul pas către ei. Marketing. Marketing. Totul se bazează pe marketing. Asta am învățat-o de când sunt în domeniul ăsta și este foarte ciudat cum inovația în domeniul acesta de social media și de tot ce s-a întâmplat în ultimii ani, față de vremurile în care eu promovam cu un flyer în parbrizul mașinilor, hai să-ți faci ceaul la noi sau, nu știu, găseam tot felul de metode de a ne promova pentru că și noi trebuia să aducem clienți. În acest moment, decât postești ceva, ai făcut o promovare, ai pus niște bănuți pe Instagram și a ajuns la mii de oameni. Cred că asta e cea mai simplă variantă. Și atunci promovarea, dar și exemplu prin salonul nostru. Consider că în momentul în care salonul a ajuns pe o poziție destul de bună, cunoscută, de aici Academia este se... Exact, merg în tandem. Ce alte obiective mai ai pentru acest an? Personal suntem într-o discuție, așa să spunem, de a mai aduce un frățior pe frățior sau surioară. Și atunci, pe wishlist-ul nostru, să spunem, este dezvoltarea familiei. O vedem dacă anul acesta sau anul viitor, dar mai aveți un plan. Dar este pe listă, da. Să-i aducem Erică-i un bebe mic. Și pentru că tot ne povesteai despre timpul petrecut împreună cu familia ta și despre călătorile pe care le faceți împreună. Spune-ne ce-ți place să faci primul lucru când ajungi într-o țară nouă, într-un loc nou. Primul lucru, eu sunt obsedată a review-urilor și de efect profesional și atunci inclusiv la salon cer foarte multe review-uri pentru că mă ajută să mă perfecționez. Când ajung într-o țară nouă, logic, ce fac? Caut top of TripAdvisor și aleg cel mai bun restaurant din acel oraș. Eu și soțul meu suntem niște gurmanzi. Ne place foarte mult să testăm lucruri noi și să vedem business-uri noi. Adică în momentul în care eu aud că un business e pe locul numărul 1 într-o țară, logică gândesc, vreau și eu să fiu pe locul numărul 1, un salon la mine în țară. Hai să vedem ce a făcut acel om de a ajuns pe locul 1. Și asta facem, vizităm efectiv toate locațiile care sunt pe top of the list în locația respectivă, în orașul respectiv. Și dacă tot ziceai că sunteți gurmanți, poate gătiți împreună sau faceți astfel de activități împreună? Nu, aici eu sunt vinovată. Soțul meu, într-adevăr, când vrea să-mi fac o surpriză, se chinuie să-mi gătească, dar țin la bucătăria noastră și atunci nu-l las foarte mult să facă lucrul ăsta. Eu am fost cu gătitul o mare perioadă din timp, în schimb am ajuns la concluzia din acest moment când timpul s-a comprimat, că ne este mult mai comod să ieșim să mâncăm în oraș, cu copilul, cu bunicii, cu toată lumea, decât să pierdem ore bune în bucătărie, care oricum orele alea mi se pare că nu le mai avem.
timpul s-a scurs foarte repede și economia asta de timp în a mânca în afară ne permite, datorită joburilor pe care le avem și poate și statutului la care am ajuns. Înainte găteam foarte mult împreună, recunosc, dar de la momentul ăsta când ținem să petrecem timp împreună, nu mai vrem să pierdem timpul în bucătărie. Încercați să valorificați exact, timpul sub altă formă. Da. Ți s-a schimbat percepția asupra industriei de beauty în momentul în care ai ajuns să lucrezi efectiv în ea față de ce știai că se întâmplă în exterior? Da. Goric, în prima parte a deschiderii acestui business am fost un pic demoralizată, să spun așa, pentru că statutul acela la care ajunsesem în asigurări cu secretară, cafeluța servită, ținută tot timpul, office, stocuri de 10, make-up-ul, toate erau așa, era un ritual al meu dimineața și știam că am anumite lucruri, niște standarde. Când am ajuns într-un salon, prima oară m-am gândit că o să mă plafonez. Și efectiv asta a fost gândirea mea, că nu o să pot să am oameni cu același nivel educațional ca și mine lângă mine, că nu o să am discuțiile pe care le aveam cu oamenii din asigurări, cu foarte multe persoane. Simțeai cumva că s-ar putea să cobori o treaptă în loc să urci? Da. Nu, o treaptă mai multe chiar. Chiar am avut o panică și nu cred că doar eu, și oamenii pe care i-am adus tot din corporații. Dar surpriză, niciodată să nu te aștepți la ce e rău, ci să te gândești că o să fie bine. Faptul că am reușit să-mi fac aici lăcașul meu și cu regulile mele, am putut să continui să mă îmbrac frumos, am putut să vin în continuare cu tocurile. Soțul îmi spunea, dar de ce să nu te îmbraci frumos, că e un salon, e al tău, ești manager. Oamenii am văzut că au ce să-mi spună și am ce să învăț de la ei. Inclusiv clientele tale. O, Doamne, iar clientele au fost cei din corporație, clientele mele. Au venit toți oamenii pe care eu îi aveam înainte ca și clienți în asigurări, au venit în salon. Și nu deci pierdut nimic. Îmi spuneai că în asigurări, de exemplu, te urma echipa și luai peste tot echipa după tine, de data asta lua și clientele după tine. Și echipa de acolo. Au rămas în asigurări, ei încă lucrează acolo, dar îmi sunt clienți aici. Și atunci eu am împăcat și capra și varza, cum s-ar spune, și a ieșit foarte frumos. Dar așteptările mele au fost depășite, chiar sunt surprinsă și am avut cu cine să lucrez, am avut ce creiere să modelez. Cred că asta a fost cel mai important, că am putut să creez aici ceva frumos. Dacă ar fi să te întorci în timp și să vorbești cu Miruna de acum mulți ani, de la 18 ani, când încerca ea să răzbate și să se angajeze la primul ei job, ce îi spune? Cred că i-aș spune, zâmbește copilă, viața ta va fi frumoasă. N-a schimbat nimic. N-a schimbat nimic din tot ce am făcut și consider că educația mamei mele și a tatălui meu m-a ajutat să iau deciziile cele mai bune tot timpul. Și iată drept dovadă, nu m-aș vedea în alt loc decât aici. Chiar sunt printre norocoșii care au avut o viață și cu grele și cu bune. Eu sunt genul de om care niciodată nu o să-mi etalez părțile mai grele din viața mea. Asta am învățat și fetele din salon. Consider că unele lucruri trebuie să rămână ale tale, iar în fața lumii tu trebuie să arăți tot timpul impecabil. Și atunci, de ce să ne arătăm răul din noi când putem să arătăm binele și să motivăm și pe alții să fie la fel de voioși? Și fetiței tale, ce sfaturi ai da? Dacă, nu știu, ar veni probabil să-și ceară primele sfaturi legate de, nu știu, direcția pe care vrea să o ia în viață, ce ai spune? Of, Doamne, i-aș spune să-și asculte inima, să-și asculte instinctele și să urmeze un picuț să... ceea ce îi spune mama ei. Să știe că e acolo. Exact, nu exact. Nu trebuie neapărat să seară ca o plasă de siguranță, da. Dar să știe că măcar ești acolo. Da, mama mi-a spus un lucru foarte interesant, acum mare fiind, că ne-a ținut într-o lesă, dar o lesă lăsată liberă. Și atunci mi-a spus, când știam că o iei razna, strângeam lesa. Cam asta vreau și eu copilul meu, să aibă același lucru, să știe că sunt acolo, să-i creez niște principii sănătoase de viață și să nu creadă că totul este de a gata. Exact. Chiar ne dorim lucrul ăsta și ne luptăm să-i dăm o educație încă de acum, pentru că mie mi-a plăcut să lupt pentru banii mei. Adică mă simt foarte recunoscutoare să povestesc vouă și oricui faptul că, da, mi-am plătit singură facultatea, da, m-am chinuit să ajung unde am ajuns, sau că am muncit într-o lume a bărbaților, asta am uitat să spun, a fost o mare provocare pentru mine, pentru că femeile în asigurări nu prea ajung prin propriile eforturi ca și pe postul de director, fără bârfele de rigoare, fără acuze. Exact, exact. Și atunci fiica mea aș vrea să știe foarte mult lucrul ăsta, să nu pună urechea la ceea ce spune lumea, dar să-și facă singură propriul imperiu, să spun așa.
Ai cumva emoții pentru venirea unui al doilea copil? Poate că nu s-ar înțelege sau poate că ar fi puțin prea, nu știu, dependentă de tine? Suntem cinci, deci soțul meu are doi copii din prima căsătorie, sunt ca și ei mei. Erica este din căsătoria cu mine. Ele se înțeleg foarte bine pentru că am știut cum să gestionez relația cu ele și pentru mine nu există diferență. Că sunt una, că sunt trei, toate primesc același lucru sau toate și au aceeași pedeapsă și iau toate. Dar nu cred că ar fi o problemă. Cea mare, de exemplu, dorește să aibă un frățior mai mic, un bebe mic. Erica, la trei anișori și ceva, e la faza în care nu vrea decât să fie ea miezul problemei. O să fie puțin greu, dar eu consider că cu multă discuție și cu explicații plauzibile o să fie bine. Mirune, îți mulțumesc tare mult pentru timpul pe care ni l-ai acordat astăzi. A fost o reală plăcere pentru mine și mă bucur că am reușit să te cunosc și altfel. Și probabil și cei care ne urmăresc în acest moment. Aș vrea să adaug un singur lucru pentru că am uitat. Partea aceasta de antreprenoriat îți deschide foarte multe orizonturi. Aș vrea să recomand tuturor care au posibilitatea să încerce acest lucru, pentru că le dă un calm și o liniște și o viață mult mai sănătoasă, fără stres. Eu între timp am reușit să dezvolt și un alt business extra acest business. Deci pe lângă faptul că am lucrat în asigurări, că am deschis un salon, tot să-i vezi ocazii în care întâlnești oportunități în viață, de pentru care maternitatea pe mine m-a ajutat să deschid și un al doilea business, cel de cărucioare de copii, legate automat de faptul că am o fetiță și m-au interesat produsele respective. Și de un an de zile deținem și un magazin de cărucioare în România. Și merg în paralel, mă pot descurca și cu acel business, și cu salonul, dar și cu soțul, copilul, familia, prietenii și viața mea personală. Însă cu siguranță ar trebui și să le spui că trebuie să treacă o anumită etapă de suferință, ca să-i spune așa între ghilimele, ca să poată să reușească să conducă cu bine un business sau poate două, cum le conduci. Un an de zile, primul an e de sacrificiu, asta pot să o spun cu siguranță. În orice companie, chiar dacă reușești să faci Exact. Mai întâi trebuie să ai un an de liniște a ta, fără să faci nimic, dacă îți permite, logică, nu toată lumea își permite lucrul ăsta. Pentru mine maternitatea m-a ajutat, adică recunosc faptul că statul m-a ținut acasă lângă copil, să spun așa, mi-a dat posibilitatea de a gândi ce vreau să fac. Decizia a fost luată, iar după aceea primul an din salonul acesta a fost de sacrificiu și de măsuri pentru a funcționa. Îți mulțumesc tare pentru interviul de astăzi, chiar a fost un interviu foarte frumos. Îți mulțumesc. O zi frumoasă tuturor. La fel. Dragii mei, vă mulțumim și dumneavoastră pentru faptul că ne-ați urmărit astăzi. Dacă v-a plăcut emisiunea de astăzi, vă rugăm să ne dați un like și să dați și subscribe canalului nostru de YouTube. Până data viitoare, vă urez toate cele bune!